Cartela. Unde ai văzut cartela acolo? Că unde-i cartela? Unde? Caută cartela de la decodor, că nu o găsesc. Mă, nu-i la mine, prostule. Unde a luat-o? Nu, la cine? La cine-i, mă? La ea? Nu, e prostă că noi am venit acum. Bă, dacă eu am văzut că n-are acum. Bă, n-are cartelă. Uită-te, mă, în el dacă are cartelă. Bă, ești prost? Bă, handicapatule, tu n-auzi că n-are cartelă. Nu are, nu are. Are cartelă de codorul ăsta? Are. Unde? Ia uite-te. Unde? Păi și unde e, mă? Ia, te lipsă semnal. Caro, nu mai mergi. Păi liptă ca furat. Ce? Ce-a furat, mă, prostule? Ce-a făcut? Ce-i, măi, dementule? Pleci că e ca polpa acolo, mă, du-te. Hă? A furat cartela. Nu ți-a mă, acum noi, acum am venit, băi, Dane. Ai scos, ai pierdut-o tu? Bă, ai pierdut tu cartela? Avo! Hă? Avo! Eu te-l drăcuri, ce suge mucii, băi, băiatule, bă! Bă, ce faci cu noi aici? M-am făcut cartela! Te-ai îmbătat, ai fost beat? Da, ce se da? Ai fost beat să mor? Ce, iau. Ai luat bani? Le-au dus-o, fix. Bani, ți-a plătit? Nu ți-a? De ce? O să-i le dau. Vicimul ăla. N-are? Ia dă-te așa. Da, ai zis că n-are, mânca, mi-ai pula din nebun. Uite bani acolo, vezi? Ai văzut? E de luna trecută. Ai văzut unde banii? Da, de luna. Ia auzi, din luna trecută are el banii acolo. Ia uite-mă că-mi curge. O, te-a făcut clăpuci. Tu Părlite ară focul pe el, tu crezi că nu știu unde ții banii tu? Ia uite-l, bă, ce bagă coronavirusul în el, băi. Ia acum aici. Moare, băi, băiatule! Moare, băi! Moare, ia uite-l! Bă, mor dracu, bea! Bea, mă, mai încet! Ce să de mâine acolo? La virus și-am fost. Cum să de mâine? E de-aia care te uși pe stâl. Pe unde? Cine a mai văzut? La două, la luat. L-am furat de la bătăi. Sorbe. Ia uite, bă, o pasă. Lăsați-l, mă, să bea, mă. Au, cum bagă ca în spital în el, mâncați. Ca în spital bagă în el, băi, băiatule, băi. Ce să faci, mă? Ce auzi? Ia-o cuțitul, prostule! De ce te-a furat? Nu, baioneta, de ce ai furat? Bagă-mă la pulă! Lumea bună, a furat baioneta, că te cam Gata, Costică, asta o iau. Ce? Ia uite-ți aia prostă. Da, mă, du-te dracu cu balile tale, nu fii prost. Lasă banile. Păi nu ți-o ia, du-te dracu, că nu ți-o ia. Lasă banile, făi, ce-a cărat. Ia, dă-mă, smășule. Lasă-mă că e bună acolo, bagi, te bagi ciocanul, bagi alea. Ia stai, mă, asta e a ta, mă? Bă, e a ta asta, mă. Dar ce, ești calm, te pui la ham, ce? Ești calm, mă, futu-te în gură din nebun. Ha? Ia uite-l, bă, s-a săturat, a dat foamea, blestemile în el, băi. Fugiți, mă, fugiți! Fugiți de acolo că dă pe el! Fugiți că dă pe el! Borăș, fiule al dracului să fii. De ce a furat patea? Ce pate, mă, iule? E, futu-te în gură din nebun! Da, ceaca, de ce a furat călca? Cine? Hai, fă-i ceacul, bă! Dau în cap, te drept, că dau în cap cu ciocanul, dau cu ciocanul, prostule! Că fierăstrău! Care fierăstrău? Că scurge muși pe Părlete ar focul azi. Iar mănânci, mă! Iar bagă în el, băi, băiatule. Ia uite ce mănâncă turte de alea. Băi, Costică, e Du-te nou, stai bun. dracu, ești dracu de aici. Domnule, Stai nou, băi, bun. nu l-am luat eu la măcă. Lasă-l, mă, că nu-i.